strâmb. Cum spunem noi în rugăciunea de seară acolo? Iartă-mă, Doamne, și dacă am greșit și cu cuvântul, și cu lucru, și cu voie, și fără de voie, și cu pornirea cea dobitocească, spre desfrânare, care nici dobitoace nu au, și închizi cartea de rugăciune și dai drumul pe canal și bagi 0012 și te uiți toată noaptea la spurcăciuni, dar tu te-ai curățit de păcatul desfrânare, doar te-ai făcut rugăciunea de seară. Vii de dimineață, te scoli și începi din nou rugăciunea de dimineață. Doamne, mă scol din noapte, eu și mâine către Tine strigând, Sfânt, Sfânt, nu știu ce, și ieși pe stradă și dezbraci femeile cu privirea și ieși cu ochii la cele cu picioarele lungi și goale și ieși cu ochii pe cele decoltate. Tu nu faci niciun păcat, ești curat. Deci trebuie să ne autoeducăm, căci, spune Ieremia, moartea intră prin ferestrele noastre. Putem asculta prostii cu urechile și să ne spurcăm firea, putem privi cu ochii și ne putem spurca firea, putem vorbi cu limba și cu gura și ne spurcăm firea, putem greși și cu mâinile, putem greși și cu picioarele și cum vrem noi. Deci trebuie în orice clipă și în orice loc să ne gândim că de câte ori spunem rugăciunea Tatăl nostru, iartă-ne nouă că și noi iertăm la alții, e o mare minciună și un jurământ fals, că noi nu iertăm niciodată. Când spunem vie împărăția Ta, fac-se voia Ta, niciodată nu suntem cinstiți, noi vrem fie, Doamne, voia mea, nu voia Ta, că de ce face Dumnezeu așa și nu face așa, și când spune precum în cer așa și pe pământ, nici atunci nu credem că noi până să ajungem în cer nu mai vrem să plecăm de pe pământ. Se spune și cu asta închei că tot Sfântul Petru, el era bun din fire, dacă a fost om însurat, l-a cicălit soacră sau viață la cap, avea familie, vedea lucrurile altfel, era om ancorat în realitate și a urmat lui Hristos. Și ajungând cu Dumnezeu la o casă cu copii mulți și necăjiți, a scos de prin buzunară, eu știu, un pesmete, o bomboană, un dulci, ceva, o smochină, o curmală, ce era în zona Ierusalimului. Și îi miluia. Dumnezeu a văzut imaginea și așa, las că aici fac eu curățenie și dreptate. Și a luat-o pe femeia bolnavă și a trimis-o la cer. Petru deodată s-a înnegurat așa tot. Și a zis, Doamne, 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 că bun și iubitor de oameni Dumnezeu ești, că milostiv și iubitor de oameni. Cum ai putut face, Doamne, treaba asta să iei mama de la 5 copilași amăriți și necăjiți? Și a zis, uite, Petre, dacă am greșit, de data asta, ca și Dumnezeu, o să mă smeresc și o să-ți dau o șansă. Mergi tu prin lumea întreagă și caută pe cineva care vrea să plece în locul acestei mame și eu o readuc pe mamă vie la copii. Și a umblat Petru prin toate bolnițele, prin toate satele de leproși, prin toate locurile necăjiți, să spunea, cine vrea să plece la cer, în împărăția lui Dumnezeu, la lumină, la odihnă, nu-i durere, nu-i întristare, nu-i suspină, în latura celor vii, în sânul celor repi, știți cum se cântă la Parastas, că avem aici o mamă cu ce, dar eu aș mai trăi, dar eu am o treabă, dar eu am aia, dar eu am aia, și au început miile de scuze, a umblat Petru până a obosit. A venit la Dumnezeu, umilit, cu capul în jos, spășit, și a zis, ce este, Petre? Doamne, cu rușine îți spun, nimeni din cei de pe pământ care i-am cercetat n-au vrut să vină la tine. Vezi, Petre, zice, acum pot să-ți explic ce am făcut. Pentru că o iubesc pe această femeie, am luat-o la mine să-i ușurez suferința, și am vărsat din belșug har peste copiii ăștia, ca atunci când vor fi mari să aibă de toate să nu mai știe ceea ce e suferință. Dar tu te-ai convins că lumea când se roagă mă minte? Câți vor de pe pământ să vină în cer? Câți vor să vină la viață veșnică? Câți vor să vină la lumină veșnică? Câți vor să vină la odihnă veșnică? Câți vor să vină în slava lui Dumnezeu? Toți vorbim de Dumnezeu. Toți povestim de Dumnezeu, toți ne lăudăm că iubim pe Dumnezeu, dar niciunul nu vrea să plece. Își prelungește viața
cu orice prilej și cu orice clipă. Nu contează că vinzi toată averea. Important e că ai mai trăit o săptămână, că ai mai făcut o operație, că ai mai luat o perfuzie, că ai mai mituit un doctor, că ți-a mai prelungit cu aparatura ceva, dar nu vrei în cer, vrei tot pe pământ. Și de ce v-am spus lucrul ăsta? V-am spus-o eu odată de mult, dar mi-am adus o aminte într-o noapte, gândindu-mă așa, stând singur și nu mă lua somnul și mă gândeam la ceva ce să-mi placă. Și cum e povestea aia, am râs că mi-am adus aminte un banc care l-am uitat. Ei, așa era istorioara asta. Deodată mi-a venit în minte și am zis, da, am cu ce mă ocupa mintea. Știți cum e America? Ei îți prind de pastori și de biserici de astea baptiste, protestante, imense. Și femeia foarte credincioasă, pentru că și păgânii câteodată, neavând lege, fac din fire ale legii. Nu trebuie să fii neapărat creștin, să fii om. Întâi trebuie să fii om și apoi poți să fii creștin. Noi de multe ori ne facem creștini, dar uităm să ne facem oameni. Femeia, o femeie foarte sobră, foarte elevată, foarte discretă, nu comenta în fața bărbatului, dar într-una din zile, când se grăbeau să meargă la marea lor adunare, acolo unde îl laudă pe Domnul, a scos bărbatul mașina străină din garaj, au ieșit, au închis porțile automat și văd un om pe marginea drumului disperat că face cu mâna. Și femeia îndrăznește și spune, pentru numele lui Dumnezeu ia-l, poate că Dumnezeu ne l-a trimis. Bărbatul a zis, dar de când îmi dai mie poruncă tu să iau eu străini în mașină? Știi că nu e obiceiul meu. Da, dar mergem în drum spre biserică, dacă și el merge la biserică. Hai, uite, pentru gura ta o fac. Spune să urce. Să urcă străinul respectiv în mașină, se pune în spatele șoferului și aceia au început cântând un cântec de Dumnezeu să facă kilometri spre locul unde era mare adunare. Și ăsta întreabă, dar dumneavoastră ce profesați? Eu sunt pastor la cea mai mare congregație protestantă sau ce era ea acolo, comunitate creștin-pentecostală, adventistă, protestantă, din cutare loc din America, este cea mai renumită, suntem cei mai cunoscuți, avem cei mai mulți credincioși, noi îl trăim plenar pe Dumnezeu, noi suntem cei mai tari, nimeni nu ne întrece. Și că da, și doamna, păi este la secretară, tot acolo ține evidența celor care vin, care pleacă, care se botează, care se convertesc. Și ăsta spune, ce bănuiesc că într-același timp faceți și filantropie. Da, avem conturi, avem bani, avem de toate. Ăsta, pac, scoate un pistol și pune unul la mâna, capul bărbatului și la capul femeii. Și spune, opriți mașina că vă împușc. Bărbatul atât ca să-i zică, vezi ce înseamnă să mă iau după gura ta? Ți-am spus că niciodată nu trebuie să iau pe nimeni în mașină? Și el a spus, gura că trag. Lăsați mâinile pe volan, scoateți cheile, aruncați-le jos, deschideți ușile la portiere și ieșiți amândoi la marginea drumului. Femeia i-a spus, tu ești femeie, cu tine n-am treabă, cap al femeii bărbatul. Du-te în drumul tău, dar lasă pistolul lângă mine aici jos. Femeia a luat-o țipând de nebună pe drum și a început să fugă de frică. El s-a ocupat în special de bărbat și i-a spus așa, spui că ești pastor și învățător la cea mai mare biserică din zona Americii de aici? Da. Și crezi în Dumnezeu? Da, cred în Dumnezeu. Și ai vrea să mori pentru El? Da, cum să nu? Aș vrea să mor pentru El. Și ești pregătit să mori pe El? Nu sunt pregătit, știți, uite așa, și a început o poveste. Și a spus așa, eu sunt pregătit să te fac martir și să te bag în rai. Ăsta este țelul pentru care eu astăzi am venit la ușa ta și în special pentru tine. Și a zis, da, nu sunt încă pregătit, sunt tânăr, mai am viața în față. Și a spus, bine, atunci eu voi trage. Și a pus pistolul în ceafa acelui pastor și a tras și pistolul era gol. Pastorul a rămas deodată încremenit și ăsta cu pistolul care îl avea în mână a început să plângă. Pastorul s-a uimit deodată de emoție și l-a luat jalea cumva și a zis, dar de ce plângi? Păi plâng
că creștini am întâlnit tot înainte. Dar dornici de împărăția lui Dumnezeu, până la tine niciunul. Deci când mi-ai povestit cu cât patos faci tu misiunea, cât îl iubești pe Dumnezeu, cât ești de dornic să te jertfești, cât ești de pregătit să trăiești această întâlnire cu El și n-ai fost în stare să mori pentru El, pentru că îți demonstram ce înseamnă iubirea lui Dumnezeu, înseamnă viață și nu moarte, ca drept dovadă că pistolul e gol, mi-am dat seama că și tu ai o credință falsă. Mă duc în altă parte, fiindcă eram pregătit să mă convertesc la creștinism, dar îmi dau seama că creștinismul este prea searbăd pentru un Dumnezeu atât de fin, atât de superb, atât de grozav, atât de atotcuprinzător și atotputernic și atoate făcător, și oamenii îl tratează ca pe un nimic. Și l-a lăsat acolo, i-a lăsat pistolul jos și a plecat. Pastorul după aceea s-a căit că și-a dat seama că a pierdut sau a luat notă de cădere, cum se spune, de corigență, la cea mai mare încercare de a fi în împărăția lui Dumnezeu.